că așa s-a curentat și... Cine s-a mai curentat aici, doamnă? Cine? Cine, doamnă, ziceți? Răposatul. Tot la priza asta? Ziceți-mă dacă la priza asta, că dacă era tot la priza asta... Mai du-te liniștit, că nu de asta a crăpat. Dar de ce, doamnă? Ei, a căzut într-un wc public. Vai, săracul de el. Da, și când a dat să se ridice de acolo, să meargă să se spere pe mâini, a alunecat în sătul. Ferească Dumnezeu. Și după aia, cum umbra el așa cu mâna în gips, a dat să se încheie la șireturi, s-a împiedicat și l-a călcat tramvaiul. Eu așa ceva n-am auzit în viața mea, doamnă. Știi acolo în urna aia e dumnealui? Da, mort și împachetat. Da. Dar până la urmă, și eu când o să vină momentul, cred că tot așa o să zic, că mă incinerez, zice, e ok. Săracul el n-a mai apucat să spună ce vrea, dar eu așa m-am gândit să-l pun pe foc. Ah, da. Că lui oricum îi plăceau grătarele. Sună telefonul. Mă întorc imediat. Ceva drăguț? Nu. Nu zice mea, ce e aici? Cadou, dar nu pentru tine, pentru Tibi. Mai că pentru Tibi. Păi și mie nu era și mie nimic, eu care sunt șeful tău preferat? Iartă-mă, ziua ta mâine și nu știam? Aoleu, ziua lui Tibi. Așa că vorbeam de lup și lupuloș. Ce sunt lup? Sunt câine. Tu vorbești serios? Sunt acolo chinezesc. Sunt câine. Are ceva un proiect la școală cu... Cultura chinezească. Așa. Ce tare! Să știi că dacă ai întrebări mai multe despre treaba asta, poți să vorbești cu Mario, pentru că el chiar se pricepe la chinezării. Nu, mersi. Dar vorbim de chinezării. Așa. Ce cadou mi-ai dat? Cine eu? Ți-am luat deja. Super cadou. La ce ți-am spus săptămâna trecută? Da, mă, normal. Bineînțeles. Ok, mă duc să fac teme. Ce? Habar n-ai ce ți-a zis să iei, nu? Cine mă, eu? Ce vorbești? Cum să nu știu? Da. Vrei să iau Așa. un ăsta... O? O de-asta de se pune la... Unde? Când o pui așa, Da. păi... Cum îi spune, mă? O rachetă? Am vrut să văd dacă te prinzi. Da.